Eu sunt noul personaj care va intra în clan din episodul cu numărul 6. O voi înlocui pe doamna inspectoare. Bine v-am găsit, dragilor, la emisiunea din spatele cortinei. Florentin Florea vă salută cu tot respectul și astăzi vă invit să urmăriți rezumatul episodului 5 din clanul, sezonul al treilea, și să vedem ce se va întâmpla oare în episodul 6. Într-un fel, suntem la mijlocul acestui nou sezon, sezonul 3 din clanul, cel mai iubit serial românesc al acestui an. Multe se întâmplă în acest episod, ne mutăm printr-un carusel de emoții, străbatem personajele de la cap la coadă și descoperim împreună ce se mai întâmplă în serial. Pentru cei puțini care nu urmăresc acest serial, trebuie să o spun din nou. Avem pe Tudor infiltrat în clan, avem pe David infiltrat în poliție. Oamenii infiltrați. Îl avem pe Tătuțu, care conduce clanul, o avem pe doamna inspectoare de această dată, care conduce poliția. Ăștia doi sunt cam în conflict. Parte pozitivă, parte negativă. Vă las pe dumneavoastră să-i ghiciți. Ok, ăsta a fost rezumatul celor peste 30 de episoade de până acum. Dacă am zis bine. Da, că am avut 13 în sezonul 1, 13 în sezonul 2 și deja 4 și în acest sezon. Deja suntem la episodul 5, cel despre care discut astăzi. Deci, per total, chiar sunt 30 epuizate, 30 de episoade epuizate. Noi vorbim despre episodul 31 din clan, într-un fel. Și o să vă dau câteva detalii și din episodul următor, pe care o să-l urmărim cu toții luni, la ProTV, și despre care o să discutăm joi, la Din spatele cortinei, din nou aici, pe YouTube. Ok, dragilor, deci în acest episod trebuie din nou să spunem cum s-a încheiat episodul 4, pentru că așa și începe episodul al 5-lea. O să vă las probabil un link în descriere să vedeți și voi episodul 5 așa pendelete în cazul în care nu vreți să mă ascultați pe mine. Deci, în episodul al 5-lea îl avem în prim plan pe Tătuțu, care cu stupoare află că băiatul său, Florinel, a fost luat de către poliție și va fi dus la un centru de plasament pentru că părinții au fost decăzuți din drepturile părintești, având în vedere situația creată în clanul lui Tătuțu. Bineînțeles că această întâmplare nu l-a mulțumit absolut deloc pe măcelarul și acesta va vrea să o elimine pe doamna inspectoare. Vom vedea spre finalul episodului că va și reuși. Dar, la început de episod 5, Tătuțu își imaginează cum ar putea să o sugrume pe doamna inspectoare. 9 scenariștii ne-au oferit în episodul anterior, fix pe finalul acestuia, imagini ca și cum Tătuțu a sugrumat-o pe doamna inspectoare și a răpus-o. Însă aceea a fost o imagine ce se afla în mintea lui Tătuțu. Deci măcelarul gândea cum să o elimine pe Silvia. Nu, greșit spus. Pe Olivia. Silvia este altcineva. Da, pe Olivia, inspectoarea. Dar, în timp ce el se duce ca fulgerul spre doamna inspectoare, este oprit de către soția sa, Magda, care îi spune: bebe, oprește-te. Ce rezolvi dacă o omori? Nu o să mai ne vedem niciodată, copilul, dacă faci asta. Aceste cuvinte îl opresc pe Tătuțu. Și acesta, din urmă, nu mai o elimină în prima fază pe doamna inspectoare. Și cu durere în suflet, pleacă spre casă. Olivia, în schimb, se va duce în secție și va discuta cu ofițerii ei.
nou plan pentru a-l prinde pe măcelarul. Ok. Ce se întâmplă cu tătuțul? În continuare vreau să vă spun. Are legătură cu această primă scenă pe care v-am povestit-o deja. Tătuțul se duce acasă, unde se afla și Tudor și noul său avocat. Discută cu Magda cum oare pot reuși ei să-l ia pe Florinel, să-l aducă acasă, fără să omoare pe nimeni, fără să deranjeze pe nimeni, să fie totul corect și să-și aibă copilul din nou sub aripă. Cum, Tudore, cum voi reuși? Vine cu o idee, însă, avocatul. Zici că era avocatul poporului. Domnul avocat propune astfel. Magda să declare la poliție că nu a fost lăsată de către măcelarul să spună că a dispărut Florinel, după care să bage divorț de tătuțu. Această idee este una bună, pentru că astfel nu vor mai fi decăzuți din drepturile părintești ambii. Va fi decăzut doar măcelarul. Și el automat, dacă va băga divorț de Magda, aceasta, din urmă, va putea să le avea Florinel și să plece liniștită. Dar acest plan se gândește și măcelarul. Și bineînțeles că nu vrea să bage divorț de Magda. Pentru că este conștient că aceasta îl va părăsi și va pleca cu copilul departe. Astfel încât tătuțul îl înțelege pe Tudor de ce a fost greu după pierderea fratelui său și de ce și mama lui a fost atât de nefericită după acea neplăcută întâmplare. Cum s-a ajuns la chestiuța asta? Ei bine, Tudor l-a întrebat pe măcelarul dacă are vreo treabă cu Cioman și de ce se afla Florinel la acesta. Bineînțeles că tătuțul nu a vrut să spună absolut nimic. Asta e? Atât s-a putut. Bun, hai să vedem în cealaltă parte ce s-a mai întâmplat cu doamna inspectoare. E bine, Olivia se duce să discute cu Silvio, omul care a fost pus în urmărirea lui David. Și transmite acestuia că David este curat. Nu are nici măcar ceva de a face cu măcelarul. Este pur și simplu un aiurit care a uitat să spună la înscrierea în Academie că el este de fapt un copil de al străzii, a fost adoptat de un om înstărit la 10 ani și de asta el acum este neliniștit că a reapărut Cioman în viața lui. Asta i-a transmis la interviu, între ghilimele de rigoare, David, doamnei inspectoare. Și asta îi spune și doamna inspectoare lui Silviu. Chiar dacă ea știe că David a mințit. De unde știe? Păi știe de la Tudor că David este omului măcelarul. Dar doamna inspectoare are un plan foarte bine pus la punct. Îl va mai lăsa pe David în închisoare, acolo, ați înțeles, în celulă, până când are ea chef? Nu. Până dimineață. Până diseară, spune. Pentru că ea are de rezolvat niște treburi. Ce treburi? Asta o să vă spun eu în continuare. Hai să ne ocupăm totuși tot de doamna inspectoare, după care facem legătura și cu celelalte personaje, chiar dacă scenele s-au petrecut într-un alt sens în serial și în episod. Eu vă spun personaj cu personaj pentru a înțelege dumneavoastră evoluția personajului respectiv în acest episod. Ok? Perfect. Deci vorbim tot despre doamna inspectoare, care are un plan extraordinar. În primul rând pune pe cineva de acolo, de la Rahova, să o bată pe Teo, pe Vera Maximilian, cum este în serial. Și va reuși chiar acest lucru, pentru că Vera
va avea o altercație cu alte pușcăriașe. Și din această întâmplare, Vera va ieși cu niște răni, însă au fost ușoare, pentru că a fost salvată de către Elastica, fata pusă de măcelaru să o apere pe Vera Larahova. Dar Vera nu are zile deloc ușoare, pentru că doamna inspectoare va avea o discuție cu aceasta și vor ajunge la o concluzie. Îi va spune doamna inspectoare că nu degeaba a venit acolo la Rahova să discute cu ea, ci să-i spună de frații ei și că doar ea poate să-i ajute pe aceștia. Într-un fel vrea să o manipuleze emoțional pe Vera. Va reuși? Rămâne de văzut. Prima dată îi spune de Florinel, care a fost salvat de către poliție. Și, bineînțeles, că o va întreba ce se întâmplă cu acesta dacă părinții nu au declarat la poliție dispariția lui. Simplu, pentru că ea era avocată înainte să fie închisă. I-a răspuns doamnei inspectoare că au dreptul polițiștii să-i decadă din drepturile părintești pe Magda și pe tătuțu. După care îi spune de fratele al doilea, de David. Chiar dacă Vera nu se aștepta la acest lucru, pentru că Vera știa că David este omul lui măcelarul și este un om băgat în poliție. Și dacă poliția va afla, acesta va avea de suferit. Și iată că doamna inspectoare Olivia îi spune Verei că doar ea îl poate salva pe David. Ei sunt doar niște victime de-a lui tătuțu. Pot să-l facă împreună pe măcelarul și ei să scape fără nicio repercursiune. Deci, va face asta oare Vera? Îl va trăda pe tătuțu? Nu va mai apuca să-l tradeze pe tătuțu. Ăsta este răspunsul. Pentru că planul doamnei inspectoare nu va mai fi dus la capăt. Însă, ea a fost foarte mulțumită după această discuție cu Vera. Și va mai avea o discuție cu Magda. Aceasta se va întâlni într-o parcare, într-un subteran. Și îi va spune că are nevoie de ea pentru a-l prinde pe măcelaru. La schimb, nu îi va spune lui măcelaru că ea a sunat la poliție și a dat acel pont prin care Vera a fost arestată și închisă. Și în plus, Magda îi cere, doamnei inspectoare, să îl dea și pe Florinel. Și aceasta este de acord. Tot ce voiau să pună la punct acestea era un flagrant prin care să-l prindă pe măcelarul. Asta i-a propus și Verei. Deci acum are doi ași în mânecă, doamna inspectoare. Trebuie unul dintre ei să-i folosească împotriva lui măcelarul. Dar din păcate nu știe că tătuțul se mișcă foarte bine și știe aproape orice mișcare pe care o face aceasta. Astfel încât veți vedea ce se întâmplă cu doamna inspectoare spre finalul acestui episod. Ok, deci cu doamna inspectoare am cam terminat fazele importante din episod. Hai să mai vă spun de domnul Costoiu, pentru că acesta nu a mai fost atât de implicat în acest sezon cu numărul 3. Și nici în sezonul 2 foarte mult n-a mai fost implicat, mai ales pe finalul lui. Dar are o scenă în acest episod. O scenă în care este găsit de către Silvia, soția lui, în baie, căzut, pentru că i-a recidivat rana pe care o are. Bineînțeles că a fost nevoită să cheme doctorul Silvia și acesta îl pune din nou pe picioare pe Costoiu și îi spune să nu mai facă absolut nimic ceea ce nu este recomandat, pentru că altfel el a muncit degeaba. Ok, am terminat și cu domnul Costoiu. Hai să mergem mai departe și să vorbim de doamna noastră minunată, cum o chema pe dânsa, Ilinca. Perfect. Ilinca, care are o discuție cu doamna Luminița. Despre ce vorbesc? E bine să nu uităm în episodul trecut că Iancu parcă s-a îndrăgostit de Ilinca și a invitat-o cumva pe aceasta la o întâlnire romantică. Pentru că Iancu și-a luat un sacou frumos de pe net. Și
Doamna Luminița știa că Ilinca este împreună cu David și a vrut să o întrebe ce s-a întâmplat între cei doi, astfel încât acum, în episodul al cincilea, au ieșit pe terasă și au discutat despre acest subiect. Și bineînțeles că Ilinca nu a vrut să-i spună ce este între ea și David, dar îi spune că David nu este acel om pe care îl știe doamna Luminița. Este un alt fel de om. Nu vrea să-i spune exact mai multe, dar doamna Luminița o susține pe aceasta. Pentru că, dintre ea și David, îi spune că o alege pe ea. Deci, îi propune totuși să iasă odată măcar la întâlnire cu Iancu, ca să nu fi cumpărat băiatul degeaba acel sacou. După care, a noastră Ilinca va avea o întâlnire cu domnul Strâmbea. Va avea ca temă această întâlnire acel mare articol jurnalistic prin care măcelarul să fie prins. Dar Ilinca s-a gândit la tot ce a vorbit cu Tudor și nu vrea să îi facă probleme nici lui, nici doamnei Luminița. Astfel încât îi va spune domnului Strâmbea că ea nu va mai publica articolul, chiar dacă este un articol foarte bun, nu va publica nimic. Domnul Strâmbea o înțelege, până la urmă a fost munca ei de cercetare, și nu o va forța să publice articolul. Bineînțeles că Iancu a văzut discuția dintre cei doi de la distanță și a crezut că Ilinca se întâlnește, culmea, cu un moș, cu domnul Strâmbea. Dar doamna Luminița intervine în discuție, dar domnul Strâmbea, un om singur, la bătrânețe, când vede strălucirea doamnei Luminița, parcă pe loc se îndrăgostește de aceasta. Și o întreabă pe Ilinca, wow, ce-mi faci tu mie? Ce-mi faci tu mie? Da? Nu știam că este atât de frumoasă femeia asta. Și nimic nu mai aflăm în acest episod de aceste personaje. Mai avem de discutat despre Pelicanul și Obuz, care pun în aplicare oare un nou plan? Ei bine, aceștia au primit o informație din poliție prin care li se spunea că măcelarul a fost la secție și a vrut să-și recupereze copilul, dar acesta din urmă, adică Florinel, a fost trimis la un centru de plasament și măcelarul a fost decăzut din drepturile părintești. Asta este o veste foarte bună pentru clanul Pelicanu. O veste foarte bună pentru ei. Măcelarul este încolțit. Nu are ce să mai facă. Dar Pelicanu parcă a uitat că măcelarul are putere și îl gândește de două ori înainte să gândești tu ce ai de făcut. Obuz vrea să atace pe măcelarul și să o recupereze pe sora sa. Dar nu va face asta în acest episod, ci în episodul viitor. Dar despre asta vom discuta mai încolo sau chiar data viitoare aici, din spatele cortinii. Pelicanul însă are un plan cu Iurica și îl va pune chiar în aplicare. Se va strecura chiar în bucătăria lui Tătuțu, acolo unde se fabrică mâncarea. Și va încerca să pună o bombă. Vă dați seama că tupeu are acum Pelicanul. Nu-i mai este frică de măcelarul. Ba, din contră, era foarte frică. Dar l-a luat pe Iurica și l-a uiat în la înaintare, astfel încât s-au strecurat și au vrut să facă o ricoare. Ce se va întâmpla cu această întâmplare, vom afla împreună în episodul următor. Asta a făcut Pelicanul în acest episod. Tot așa este un personaj episodic, a devenit din ce în ce mai episodic acest Pelicanul. Joacă foarte bine personajul. Ok. Despre ce să mai vă spun? E despre Tudor, că nu prea v-am spus despre Tudor în acest episod. Tudor a fost urmărit de către Sergiu la discuția pe care a avut-o acesta cu Ilinca. Astfel încât Sergiu, în lipsa Ilincăi de acasă, o va urmări pe aceasta și se va duce direct acolo unde stătea ea și scria articole. Și chiar au luat un suvenir de acolo. Și anume, un articol prin care Ilinca scrie despre măcelarul. Și iată cum Sergiu are acum ceva împotriva lui Tudor. Pentru că Tudor a vorbit cu Ilinca și Ilinca a scris ceva împotriva lui măcelarul. Deci face cumva legătura Sergiu între Tudor
măcelarul și Linca. Dar nu va apuca să-i spună asta lui tătuțul, pentru că tătuțul are alt plan cu el. Pe Tudor îl pune să o urmărească pe Magda. În schimb, pe Sergiu îl pune să o mute pe sora lui Obuz de acolo, de unde o țineau, și să o ducă la un depozit. Zis și făcut. Tudor o urmărește pe Magda, care aceasta se duce să discute cu Sofia Tobă la mănăstire. De la distanță le urmărește Tudor și nu-i vine să creadă că Sofia este din nou acolo, adică încă trăiește, și iată că pune în aplicare sau gândește un plan împotriva lui tătuțu. Magda s-a dus acolo la mănăstire să vorbească cu Sofia despre planul lui Măcelaru de a o muta pe sora lui Obuz. Astfel încât Sofia Tobă o vrea pe sora lui Obuz la ea pentru a putea să pună un plan în aplicare și să-i facă pe Obuz și pe Măcelaru să se omoare între ei. Ăsta este planul Sofiei Tobă. Un plan de răzbunare. Tudor, într-un fel, de la distanță află de acest plan, dar o urmărește în continuare pe Sofia Tobă, pe Magda, care după aceea se duce la o icoană să se roage, după care se întâlnește cu doamna inspectoare, dar deja v-am spus despre acest lucru. După care îi raportează toate acestea lui tătuțu. Nimic semnificativ, pentru că nu i-a spus de întâlnirea dintre Sofia Tobă și Măgduța. Măcelorul este mulțumit de treaba făcută de către Tudor, dar nu are ce recompensă să-i dea în momentul ăsta. Astfel că Tudor nu a avut foarte multe de făcut în acest episod. Dar este implicat trup și suflet în tot ce se întâmplă în serialul ăsta minunat. Sper că nu am ratat absolut nicio acțiune până acum, dar hai să mai vă spun că nu mai avem mult de povestit, așa pe scurt. Sergiu se va duce la sora lui Obuz și îi va spune că o va muta de acolo. Ea a crezut că a dat ordin măcelarul să o omoare, dar nu. Nu face de asta tătuțul. Are nevoie de ea în viață pentru a-l prinde pe Obuz și pe omul din spatele acestuia. Astfel că o vor muta Sergiu și băieții pe sora lui Obuz. Dar deja știau unde va fi mutată Sofia Tobă. Astfel încât a putut să-și anunțe oamenii și să fie acolo la locul indicat de către Magda. Astfel oamenii Sofiei Tobă așteaptă să vină Sergiu cu sora lui Obuz și vor ataca, astfel încât vor reuși să o cucerească pe sora lui Obuz. O vor lua din mâinile lui Sergiu și toți oamenii lui Sergiu vor fi lichidați. Doar Sergiu va rămâne rănit și el puțin în acest atac. Nu îi va veni să creadă lui Sergiu că a pierdut-o pe una dintre admiratoarele lui, invers, pe una dintre fetele de care lui îi place. Va nebuni Sergiu. Dar nu va avea ce să facă. Și în episodul următor va anunța asta și lui tătuțu. Dar el va crede că este planul lui Tudor. Gaborul a pus la punct acest atac. Ba din contră, nu a pus el absolut nimic. Doamna inspectoare este în centrul atenției și pe finalul acestui episod. Și nu oricum. Măcelarul a pus în aplicare totuși un plan să scape de ea. După ce aceasta are o discuție cu echipa ei de agenți, că gata, pot să-i dea drumul lui David, că nu mai are ce face cu el. Iar dacă David, într-un fel, s-a dus până la toaletă și i-a dat un mesaj lui tătuțu. Deci a apucat să facă acest lucru, dar a fost urmărit de către secretară. Nu mai știu exact cum o cheamă pe secretară. Da. Brândușa. O cheamă. Gata, mi-am amintit. Brândușa. A fost urmărit. Brândușa se simte atrasă de către David, dar doar așa, pentru a-l prinde în fapt pe David. Pentru că ea știe
A avut o discuție cu doamna inspectoare că da, vide cărtița, dar nu pot dezvălui acest lucru până nu strâng suficiente dovezi împotriva lui. Da, deci doamna inspectoare dă un telefon, anunță acolo la secție că poți să-i dea drumul lui David și mai multe vor discuta ziua următoare de dimineață. Însă, în drum ce se duce spre casă, doamna inspectoare, foarte obosită, nici nu mai se gândește că măcelarul a gândit de 2 ori înainte ce a făcut ea odată. Astfel încât, la poartă, i-a pus o bombă. Și acea bombă a fost detonată în momentul în care doamna inspectoare s-a apropiat de casă. Și pac! A făcut bau. Și bineînțeles că vă imaginați că de data aceasta chiar a fost lichidată doamna inspectoare. Și așa este. Vom afla aceste lucruri în episodul următor din Clanul. Și după aceea, la 48 de ore, vom discuta despre ele și aici, la din spatele cortinei. Dragilor, eu vă mulțumesc pentru vizionare, pentru toată atenția acordată și sprijinul oferit de-a lungul acestei emisiuni. Să sperăm că și această ediție v-a stârnit curiozitatea, ați stat cu mine până la final și m-ați urmărit cu multă plăcere. Sper că nu am ratat detalii importante din acest episod și dacă am ratat, le voi relua probabil în episodul următor aici, la din spatele cortinei. Ca de obicei, în fața dumneavoastră a fost Florentino, alias Florentin Florea. Vom descoperi împreună în episodul 6 cine este noul personaj care va colabora cu Costoiu, pentru că va afla de la Costoiu de Tudor, care este infiltrat în clan și vinovatul pentru explozia de la casa doamnei inspectoare fiind măcelarul. Așa se gândesc cam toți că măcelarul ar fi omul responsabil. Acesta, Sebastian, cum se va numi, se va duce la măcelarul și îl va aresta. Dar discutăm mai multe data viitoare aici, la din spatele cortinei, când o să avem episodul 6, sezonul 3 din Clanul. Vă mulțumesc, ca de obicei, pentru atenția acordată și ne revedem cu bine săptămâna viitoare la din spatele cortinei. Toate bune, la revedere!